Frumoasele mele oalanțe, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre bănuți și sănătate. Numai puțin am avut impresia că am văzut o carte întoarsă pe aici și nu știu ce caută, dacă este. Nu, mi s-a părut doar. Ok. Pentru luna aprilie, bineînțeles, este această etalare și hai să vedem. Începem cu bănuții, să vedem care e treaba pe plan financiar pentru voi. Azi de cupe, o ofertă, un proiect, se așează lucrurile din punct de vedere financiar pentru unii dintre voi. Hai să vedem, ceva pozitiv se întâmplă. Hai să vedem la ce se referă acest as de cupe. 9 de cupe aduce multă satisfacție, dragii mei. Ori tu vei fi recunoscut, apreciat mult mai mult decât erai până acum, fie la locul de muncă, fie de colaboratorii pe care îi ai. Avem cavaleri de monede și avem 5 de monede. Atenție! Ok, poate că o să-ți urce un pic ego-ul în această perioadă, pentru că, într-adevăr, aici vedem. Ori pentru unii dintre voi este o ofertă care vei zice, ok, o accept pentru că mi se pare super ok pentru mine, mi împlinește toate dorințele pe care eu le aveam, vroiam să lucrez la firma respectivă de foarte mult timp sau aici vorbim despre faptul că într-adevăr proiectul pe care eu mi l-am dorit, dacă nu e o ofertă și un proiectul pe care mi l-am dorit întotdeauna, în sfârșit încep să văd că mișcă și așa mai departe, însă aici terminăm cu un 5 de monede. Ce vrea să ne spună asta? Fricile pe care le ai te pot împiedica să ajungi la rezultate bune. Dacă vorbim despre hai să o numim cum am zis mai devreme, îți urcă ego-ul pentru că ești dorit, apreciat, ofertant în această perioadă, da? Și vei primi oferte și laude și așa mai departe. Aici ca și cum nu-ți pierde pământul de sub picioare. Pentru că indiferent orice laudă care va veni către tine, orice premiu pe care îl vei lua, că poate fi aici un premiu, o promovare, nu știu, uite așa ți se pune coroana pe cap și zice balanța cea mai tare în această lună. A ajuns la rezultate așa, ești pus ca exemplu de ar putea să fie pentru unii dintre voi, însă să nu ți se urce la cap, continuă să rămâi cu picioarele pe pământ, pentru că aici e ca și cum se spune, îți poți pierde aceste laude, această poziție, acest job, acest proiect, dacă te lași dus de mândria asta, de ego ăsta în care cine nu mai e nimeni ca mine și așa mai departe. Mare atenție, picioarele pe pământ aici. Se poate pierde tot ceea ce ai într-o secundă, dacă nu ești atent. Dacă vorbim de frici, hai să zicem așa, ai un proiect, domne, așa ce mult îmi doresc să pun pe piață proiectul respectiv, mă apuc și dau primii pași. Dar dacă primii pași pe care îi fac sunt cu frică, am toate șansele ca acest proiect să nu ducă nicăieri. Dacă nu neapărat doar că îl fac cu frică, ci pur și simplu fac mult prea puțin decât ar trebui, nu mă implic suficient. Nu, da, ajung aici la satisfacția asta în care să zic, ok, în sfârșit mi-am deschis afacerea mea, nu mă interesează de nimeni și de nimic, mă pun, știu și eu, sunt șef acum, da? Nu miros pericolul, că eu trebuie să mă implic în continuare. Nu îmi dă un statut. 9 de cupe este mândria noastră, este satisfacția pe care o avem în momentul în care începem ceva nou. Dar nu mă implic suficient. Cavalerul de monede este cel mai stagnant din tarot. Aici investesc, fac tot ceea ce stă în tot ceea ce
Resursele mele le pun în acest proiect la început, însă după aia încep să scad ritmul. După aia încep să cred că sunt cumva pe cai mari pentru că sunt șef și am o firmă și pericolul e la cotitură. Dacă nu rămâi perseverent și nu rămâi realist că și dacă ești șef nu înseamnă că nu trebuie să te ocupi de proiectul ăla în continuare, aici deznodământul este unul de eșec. Așadar, ca să nu ajungi să trăiești acest 5 de monede, nu uita că nu te face mai important cuvântul șef sau nu te face bogat acea firmă pe care ți-ai deschis-o dacă tu nu rămâi în continuare investind cu timpul tău, cu același drag cu care l-ai început acel proiect sau acea firmă, să rămâi în continuare pe acea undă și scazi din implicare, aici te așteaptă eșecul. Cam astea sunt sfaturile. Implică-te în totalitate, nu lăsa garda jos absolut deloc, nu sta și dormi în papuci, că mie așa îmi place să spun ăsta câteodată, pentru că e ca și cum cade în lene, domne. Eu am făcut. Am făcut aici, ce să mai am făcut investiția, mi-am câștigat un statut la locul de muncă și așa mai departe. Mi-am expus proiectul meu și câștig bani din el. Nu câștig eu foarte bine, dar asta e nicio problemă. Și aici am așa cumva lene, amestecată cu înfumurare și așa mai departe. Și ce să vezi, n-abelea. Că la scurt timp vei vedea că de fapt te duci în ruină în loc să te duci în câștig. Așadar, alege să nu-ți pierzi centrul, nu te pierde în ego, pentru că nu ai decât de pierdut, îmi vine să zic. Nu te pierde în lene, este cazul să rămâi în continuare pe catarg, cum se zice, și să continui să investești în ceea ce iubești. Sau să investești în a nu ți se urca fumurile la cap dacă ai fost urcat în rang, de exemplu, pentru că poți în același timp, cu cât ești mai lăudat și rămâi doar în laude și nu continui să mai oferi nimic în plus, e ca și cum n-ar fi existat acele laude niciodată. Cam asta e ideea, da? Atenție, dragii mei! Hai să vedem sănătatea pentru voi. Regina de bâte. Și la voi și la Fecioară am văzut această conotație de bâte. Regina de bâte, și la Leo cred că am văzut tot regina de bâte. Regina de bâte este mica magiciană, ca să nu o numim vrăjitoare, că sună urât în românește. Este o intuiție foarte bună. Bâta înseamnă sistemul nervos în același timp. Hai să vedem cu ce vine ca să putem să concretăm. 7 de bâte și la voi multe bâte. Moartea. 3 de cupe și rege de cupe. Cred că unii dintre voi treceți printr-un fel de impas, aș spune. E o criză. O criză emoțională, nervoasă. E ca și cum, doamne, simt că ceva mă ține pe loc și nu mă pot vindeca. Simt că există persoane care mă țin cumva agitat. Mă agită, mă enervează, da? Dar este, nu știu dacă, atenție, ar putea să fie aici doar impresia ta. Pentru că 7 de bâte e ca și cum se bate cu fantomele. Nu există niciun personaj în această poză.
Avem o singură persoană cu o bâtă în mână care e cumva în defensivă să se apere de celelalte bâte care practic nu sunt personaje. Sunt impresii, de-aia spun sistemul nervos. Avem impresia aici, suntem în poziție de defensivă pentru că avem impresia că suntem atacați pe toate părțile. Poate unii dintre voi aici avem o problemă cu hipocondria, cred că se spune în românește. Da. Văd pericole la orice pas. Eu aici simt, intuiesc, e ca și cum nu poate să-mi zică nimeni nimic, eu mai am puțin și mor. Nu știu, niște chestii foarte periculoase într-un fel sau altul, îmi vine să spun, când tu ar trebui să înveți să te bucuri de această viață. Deci tu nu-ți dai voie practic să te bucuri de nimic în această viață doar pentru că ești hipocondru sau, mă rog, ai o problemă de asta, obsesii de astea de aoleu, dacă iau nu știu ce virus, aoleu, dacă vine unul și strănută pe lângă mine, mamă, mă duc și mă spăl așa cu săpun în gură, da? Avem o conotație periculoasă, aș spune, din punct de vedere al sănătății, dacă vorbim despre această obsesie pe care o avem. Dacă e din punct de vedere al faptului că tu simți că nu te poți vindeca de ceva ce ai din cauza persoanelor, e ca un fel de scuză pe care ți-o pui pentru că am spus la început, regina de bâte este miraculoasă sau vine cu magie. Atâta timp cât noi suntem pe poziție de defensivă și zicem, lasă, domne, că și mama a murit de același lucru, las că și tata a murit de același lucru și toți de neamurile mele au murit de același lucru, am și eu. Da? Eu nu mă pot vindeca pentru că e genetic ce am. Miracolul nu se poate întâmpla. Acum, hai, că nu suntem dobitoci și nu ne ducem pe cărări. Dacă ai un cancer, nu neapărat cancerul se... Da? Nu-l iei de la mama, de la tata, decât dacă este o malformație genetică pe care o împarți cu mama, cu tata și așa mai departe, cu un frate. Ideea este alta. Cancerul avem toți în noi. Sunt celule canceroase care se dezvoltă. Pentru unii dintre noi se dezvoltă, pentru unii se dezvoltă pentru că au acest consum, după cum am zis, de hipocondrie, da, în care mă aștept numai la rău, domne, în viața mea, iar pentru alții nu se poate să nu se declanșeze niciodată un cancer dacă își trăiesc viața. Însă aici vedem exact aceeași chestie, invers. Și tu crezi cu tărie că nu se poate vindeca pentru că l-ai pe parte, nu știu, așa de familie. Asta cel puțin din ce știu eu despre, hai să numim cancer. Cancer oricum, în ziua de astăzi este boala secolului, da, în care trăim, parcă zici că n-a existat niciodată. Există tratamente în momentul de față, însă ce facem cu? Hai să spunem așa, ai o boală, că e cancer, că e altceva, nu are importanță. Ce faci cu ea? Pentru că dacă tu nu-i dai voie vieții să o trăiești, Doamne, eu nu spun să dansezi, că nu e de dansat de bucurie sau să o iei așa pe cărări să zici nu există boala asta sau așa, da? Dar nici să fii hipocondru, nici să fii obsedat, încât să zici gata, mi s-a terminat viața, lăsați-mă în pace toți, nu mai vreau pe nimeni, mă izolez emoțional, nu mai vreau pe nimeni în jurul meu, sunt pregătit să mor aici. Nu, nici așa, deci există extreme și este foarte periculos și aici nu e neapărat că vezi, Doamne, se întâmplă un miracol, este despre nu se poate întâmpla niciun miracol atâta timp cât tu rămâi în această poziție de gata, aici mi s-a terminat viața.
Pentru că avem 3 de cupe care înseamnă sărbătorire și avem o rege de cupe care ar putea să însemne, de ce nu, un terapeut care te poate face să înțelegi cum să accepti într-un fel sau altul să trăiești cu această boală într-un mod armonic, dacă vrei. Da? Deci aici radicalismul ar trebui într-un fel sau altul transformat în ceva, transformat în optimism, îmi vine să zic. Și asta nu se poate face decât prin terapie. Eu cam asta simt că vor aceste cărți să ne transmită pentru unii dintre voi. Poate unii dintre voi aveți o problemă de sănătate pe care nu o spuneți. Și voi, e ca și cum aici, în loc să împărțiți din această durere cu cei dragi vouă, voi prefera să țineți pentru voi. Acum, fiecare alege ce vrea să facă, însă, eu ce văd e că nu-ți face bine să ții în tine dacă ai o problemă de sănătate. Deschide-te și vorbește cu ai tăi. Să te sprijine, să te acompanieze, pentru că 3 de cupe este cartea celor care te susțin emoțional. Da. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Da, mai repede, probabil că nu lași să se vadă absolut nimic. Tu ești cu capul sus, ca regina de bâte. Ești foarte mândru, nu vrei să știe nimeni că tu, de fapt, te lupți. Probabil te lupți cu o boală care e mortală, ar putea să fie, o boală mortală, însă știți tâmpenile astea, pentru că la noi, numai la noi, în neamurile noastre, cred că se întâmplă, în neamul românesc mă refer, da? Se întâmplă chestia asta. Mi s-a întâmplat și la noi în familie. Să avem, habar n-am avut când o persoană dragă mie din familia mea, am aflat că are ciroză și e pe cale să moară. Deci am aflat în ultimile luni de zile, când nu se mai putea face nimic. Însă ea știa de ani de zile. Și mie mi se pare cel mai egoist și cel mai... Da, poate în mintea noastră credem că e cel mai bine să ținem pentru noi, lasă să nu mai știe neamurile, mie mi se pare o tâmpenie. Pentru că nici tu nu ești acompaniat de cei dragi, nu te simți susținut și nici ceilalți nu se simt, hai să zicem, simt că nu fac parte din familie pentru că nu împarți cu ei acest chin prin care probabil treci. Și de aia zic că în neamul nostru românesc avem o mare problemă idiotă în capul nostru, îmi cer scuze, părerea mea, pentru că am trecut printr-o chestie asemănătoare și mi se pare absurd să o ținem pe a noastră când știm că ne luptăm de fapt cu niște mori de vânt, de ce nu? De ce să nu fim aproape de ai noștri? De ce să nu împărțim cu ei? De-aia spun că poate fi un cert egoism. Nouă ni se pare că este protecție față de cei dragi. Crede-mă că nu e protecție, vei vedea. Dar mai bine înconjoară-te acum de căldură și de susținere sufletească, pentru că e posibil să existe un miracol în care să poți să treci cu bine peste, dacă te lași încălzit de ceilalți. Da, cam asta este ceea ce văd. Nu mai am altceva pentru voi. Îmi cer scuze că v-am plictisit cu povestea mea de viață, însă am simțit să o transmit. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem. Ciao.